Saliva on the mic. Yep. Hey. Cu Eric pe zonă. What? Dă înapoi. M4 dau graful Sargardu. Patronul Metrorex a făcut pact cu dracu. N-am mai rezistat, am coborât la gara de nord și am dat acolo de cel mai nașpa vagabond. M-a amenințat, a zis că e cuțitar, că sunt perspicace, l-ai cuțit de bucătar. L-am văzut fără scop, nu știa țelul, așa că i-am zis că poate să-mi taie mielul. L-am văzut după față, l-am luat că-i obosit, pe măsa l-a produs și pe el l-a cerșit. În fiecare zi zic nu vorbi dacă nu știi și fraierul produce zilnic 5000, am dovedit cine chiar face fapte. Din ăia 5000 el are pâine și lapte. Își da mai mult, dar să vă zic o fază, când îi dau mai mult, milogul se droghează. Ăștia mor de o frică cât vor ei poate să nege, dar când ne facem prezența ei oricum trebuie să plece. Nu acceptă, încă poate să nege, eu și cu Sarevă pentru cine nu înțelege. Eu merg cum vreau, așa o ard, merg până în Basarab, direct pe bulevard. Ar pe drum trecuie, Wish și Purple Haze, toate băuțele în viață parcă îmi dau glaze. Simt ca acasă când sunt în obor, îmi plac bunicuțele care au beșine și mor. Fă ce-mi place, nu mă abțin vier, bunicuță care e elicopter. Iau Facebook-ul, să-i trimit un gif, îmi place rău ea, să mă iei gills. M-a apucat de rap, am cel mai nasty beat, bunicuța m-a făcut, mi-a dat doar lead. Am zis, fă tu nu vezi, bă, sunt domuto, m-a supărat tare, așa că am omorât-o. Ăștia mor de o frică cât vor ei poate să nege, dar când ne facem prezența ei oricum trebuie să plece. Nu acceptă, încă poate să nege, eu și cu Sarevă pentru cine înțelege. What?